și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Dumnezeiască mireasă, Maica lui Hristos, Dumnezeu, mângâierea și scăparea sufletelor noastre. Prezenția voastră, cineva vă roagă să spuneți câteva cuvinte despre importanța familiei în societate. Da, vedeți. Vorbim tot la pe tema conferinței de astăzi. Vorbim de această tendință de a considera pe bătrâni povară. Dar, cum am spus, nu sunt vinovați bătrânii noștri, scumpii și dragii noștri bătrâni. Bucuria noastră, ei sunt comoară de viață și înțelepciune și experiență pentru noi, pentru toți. Vinovată este această societate din ce în ce mai secularizată, care distruge familia. Sunt tot mai puține nașteri și la noi. Și este o mare tragedie. Sunt tot mai puține nașteri și la noi. Ce putem face? Să lucrăm cu fapta, rugăciunea și cuvântul. Și să fim noi modele vii. Noi cei care suntem în prima linie. Noi să ne creștem copiii în frică și dragoste de Dumnezeu. Noi să avem grijă de familia noastră. Noi să încurajăm pe toți să întemeieze familia binecredincioasă, iubitoare și jertfelnică, fiindcă atunci când familia este în criză și societatea este în criză și viața monahală este în criză, o să rămână multe mănăstiri fără viețuitori. De ce? Fiindcă familia este în criză. Ce spuneau bătrânii? Un copil pentru mama, un copil pentru tata, un copil pentru bunul, pentru buna, moșteneau chiar numele bunicilor și ale rudenilor. Dar un copil și pentru Dumnezeu. Și acolo unde erau mulți copii, era un copil și în mănăstire, care se dedica integral Domnului în viața monahală. Deci vorbim de o criză a familiei mici, vorbim de o criză a familiei de familii și, de ce nu, chiar de o criză a familiei monahale. Este o întrebare din partea unui tânăr care zice: cum îi putem iniția pe vârstnici în era tehnologiei? Dar nu-i nevoie. Asta vă ziceam adineauri. Noi dacă avem acces la tehnologie, la internet, credem că suntem buricul pământului, nu? Că știm totul. Dar avem mult mai multe de învățat de la bătrânii mai puțini acum. Ne-am prins mulți bătrâni știutori de carte care erau mai înțelepți decât cei știutori de carte, sau de la bătrânii care nu butonează tableta și mobilul, ci au rămas cu adevărat comori de înțelepciune și de lumină și de viață. De la aceștia avem de învățat mai mult decât avem de învățat de la tehnologie. Ce trebuie să facem? Încercați? Ce trebuie să facem? Experimentați, puneți în practică și o să vedeți că o să-mi dați dreptate. Ce trebuie să facem pentru a înlătura conflictele dintre generații și mai ales dintre români? Să ne rugăm și să fim făcători de pace. Ce spune Domnul pe muntele fericitilor? Fericiți făcătorii de pace, că aceia fiului lui Dumnezeu se vor chema. Cum? Cu rugăciunea și fapta. Dacă dorim să fim făcători de pace, Dumnezeu ne luminează și ne ajută să devenim făcători de pace. Dai voință, iei putere. Amin. Cum putem să-L propovăduim pe Domnul Hristos în această eră a tehnologizării? Prin viața ta. Spun Sfinții Părinți, lasă faptele tale să vorbească. Nu vorbi despre Hristos prin cuvânt, vorbește-le prin faptele tale, prin viața ta, ca ei înșiși să te întrebe, să fie dornici, să cunoască mai multe despre Hristos. Altcineva vă întreabă: cum putem să ne păstrăm liniștea când cei din jur, din anumite motive, ne tulbură? Vă mulțumim. Sigur că problemele celor din jur ne tulbură, ne îngrijorează, ne manifestăm această
grijă față de cei care trec prin felurite probleme și suntem tulburați, însă numai prin rugăciune ne putem aduna. Numai prin rugăciune ne putem aduna și ne putem găsi liniștea și important este să nu îi judecăm. Fiindcă există această tendință de a ne substitui permanent dreptului și nemitarnicului judecător. A venit diavolul să-l ispitească pe un bătrân îmbunătățit și a recurs așa cum recurge el, că este mare teolog, ducă-se pe pustine curatul, la o pericopă evanghelică și l-a întrebat pe bătrânul nevoitor: Părinte, în Evanghelie se spune că Mântuitorul Hristos, dreptul judecător, va împărți pe cei drepți de cei buni, precum desparte păstorul oile de capre. Cine sunt caprele și cine sunt oile? Și bătrânul i-a răspuns, vrăjmașului mântuirii: Capra sunt eu, iar oile le cunoaște Dumnezeu. Și în clipa aceea, vrăjmașul s-a făcut nevăzut, spunându-i: Zberenia și bunătatea ta m-au biruit, Părinte. Așadar, să fim făcători de pace, să fim smeriți și să nu judecăm și vom avea și noi liniște și vom răspândi liniște și pace în jurul nostru. Tot așa în Pateric, la un moment dat, Ava Pimen l-a îndrumat pe un frate care era tulburat de păcatul pe care îl săvârșise un alt frate. Și era undeva într-o mică chilioară acoperită cu paie. Și fratele i-a mărturisit bătrânului îmbunătățit acest gând de judecată și de tulburare față de fratele care chiar păcătuise. Și i-a zis bătrânul: Fiule, ce vezi jos? Un pai. Și ce vezi sus? Bârnă. Acea chilioară era acoperită cu paie. Și dacă vezi paiul acesta, spune așa: Acest pai este păcatul fratelui meu, iar bârna de sus sunt păcatele mele. Și făcând acest lucru, te vei liniști. Te vei liniști. Însuși Domnul în Evanghelie ne spune: Nu judecați ca să nu fiți judecați. Cu judecata cu care judecați, veți fi judecați. Nu privi la bârna din ochiul aproapelui, nu privi la paiul din ochiul aproapelui, ci privește, nu privi la paiul din ochiul aproapelui, ci privește la bârna din ochii tăi, la multele tale păcate pe care le săvârșești. Că nu ai cum să fii fără de păcate. Toți muritorii săvârșim păcate. Privește la păcatele tale, vezi-ți păcatele tale și nu îl judeca pe semenul tău. Și mai spun Sfinții Părinți la unison: Cel ce-și vede propriile sale păcate este mai mare decât cel care înviază morții. Este mai mare decât cel care înviază morții. Preasfințite Părinte Episcop, vă mulțumim din suflet pentru tot efortul depus pentru a ne umple sufletele și inimile cu învățături frumoase și cu binecuvântări. Ați trecut prin multe țări, ați străbătut multe drumuri, dar cum ar putea tinerii români să fie convinși să se întoarcă în țară? Nu știu, la biserică dimineața, la Bistra Mureșului, a fost o familie care a revenit din Norvegia. Le-am botezat primul copilaș. Menționez despre acest lucru în carte, când vorbesc despre numele pe care îl poartă copiii noștri, în mod deosebit în Episcopia Europei de Nord, numele Sfinților. Am menționat multe întâmplări în care Sfinții au lucrat în așa fel încât i-au determinat pe părinți să dea numele lor copiilor pe care i-au zămislit și i-au născut. Așa cum menționez și de o întâmplare mai nostimă, eram la Uppsala și a venit o familie de rom cu un copilaș de vreo 7 ani botezat. Eu aveam această experiență de la Cluj, că am botezat foarte mulți copii din familie de rom. Și când
Au venit cu copilul la Uppsala ca să-l botez, am rămas înmărmurit ce nume i-au pus. Era trecut și în actul de identitate numele lui. Știți ce nume i-au pus? Becali! Și am rămas înmărmurind, dar măi, oameni, măi, da, cum i-ați dat numele ăsta? Da, tăicuță, părinte, noi îl stimăm mult pe domnul Becali, că face mult bine. Și am dat numele lui. Dar pe domnul Becali nu-l cheamă Becali. Numele lui de botez e George, măi. Frate și... scump frate și scumpă soră. E George. Dar taică, părinte, dacă îl numim George, cine mai știe că noi ne-am gândit la domnul Becali? Și aveam experiența asta de la Cluj, când veneau cu copii să-i botez, pe o fetiță o chemea Portocala, pe un alt băiat Madrid, pe altul Tarzan, pe alta Mercedes, o fetiță Mercedes. Deci nume de genul acesta. Și le-am schimbat, bineînțeles, la botez numele, dar nu sunt sigur că le-au și folosit după aceea, vă spun sincer. Dar cel puțin la botez le-am schimbat numele și veneau cu copiii la împărtășit și știau la împărtășit să-i numească cu numele de botez. Le-am dat nume ușoare. Nicolae, Stelian, Tavita. Am menționat în jurnalul meu clujean întâmplările astea, într-o altă carte, în cartea 10 ani cu mitropolitul meu Bartolomeu. Acolo am menționat și aceste întâmplări. Însă am menționat și întâmplarea asta în ostimă cu familia de rom de la Uppsala. Și am spus și domnului Becali, că domnul Becali e binefăcător și în Scandinavia, ne-a ajutat discret și am achiziționat niște sfinte lăcașuri acolo. Și mi-a zis, prea sfințite Macari, mi-a zis domnul Becali, eu nu dau bani în diaspora, că acolo-s bani. Dar dumitale, care ești acolo misiune printre urși polari și prin ghețurile alea și sunteți mai puțini, dumitale îți dau și te ajut. Și m-a ajutat. Și am spus și lui de întâmplarea aceasta, nu? Și m-a rămas și el mărmurit, așa cum am rămas și eu mărmurit atunci când a venit cu copilul la botez. Ei, referitor la revenirea tinerilor acasă, dimineața la Bistra Mureșului a fost o familie de la Reghin care au revenit din Norvegia și sunt foarte bine, sunt foarte împliniți. Și sunt multe alte familii care au venit în țară, despre care menționez în această carte. Și această familie a un prim copilaș, și mama se aștepta să nască natural, nu prin cezariană, prin copilaș, primul copilaș sănătos, și avea cu o zi sau două zile înainte, să zic așa, termenul, aproximativ termenul, pentru a naște copilul, dar era în preajma sărbătorii Sfântului Cuvios Macare cel Mare. Nu doar pentru faptul că îi por numele acestui mare bătrân, numit Heruvim al pustiei, ci pentru ajutorul pe care ne-l-a dat și ne-l dă acest mare cuvios, noi avem mare vlave în Scandinavia. Am dedicat mai multe biserici și încă de când eram preot în Marea Britanie, am dedicat o parohie Sfântului Cuvios Macare cel Mare și a fost multă vreme, dacă nu și acum, parohia cu singura biserică de zid proprie. Și nu numai de zid, nu cred că e de lemn în Marea Britanie vreo biserică. Biserica de la Leeds, pe care am întemeiat-o când eram preot. Și am așezat câteva parohii sub ocrotirea Sfântului Cuvios Macare cel Mare și a omonimului său, Cuviosul Macare Alexandrinul. Ambii prezumiți la 19 ianuarie. Și ne-au ajutat și avem lăcașuri proprii, cum avem la Haugesund, așa cum v-am spus, și în alte părți. Și le-am spus așa acestor tineri. Dacă se va naște de Cuviosul Macare, dacă se va naște, îi vom da numele Cuviosului Macare. Și e o întâmplare foarte interesantă că s-au declanșat vâltorile facerii cu câteva ore înainte și zicea că nu are cum să se nască, cum se spune, s-a rupt fiapa, spunem și asta, și până la urmă s-a născut la miezul nopții, după miezul nopții, pe 19 ianuarie, când noi eram în priveghere de noapte și urma să săvârșim în zori liturghia. Chiar atunci s-a născut. Și l-am și botezat pe copilaș, l-au botezat acasă, acum o fetiță, au numit-o Miriam, după numele în ebraică al Preasfintele Născătoare Dumnezeu, și am botezat-o și pe aceasta, la Reghin, și ei sunt acasă, au revenit din Scandinavia. Și sunt mai multe familii care au revenit acasă, între care și familia a fost un meu diacon. Părintele Sorin, cu doamna preoteasă, sunt reveniți acasă cu fetițele și sunt foarte bucuroși. Sunt foarte bucuroși. E foarte greu pentru copii acolo. Nu intru în detalii. Detalii o să le aflați din această carte.
Preasfințite Părinte, cineva vă roagă să amintiți câteva cuvinte despre vrednicul de pomenire în al Preasfinția sa Bartolomeu, Mitropolitul Clujului, care s-a luptat, scrie cineva aici, mult ca noi să vorbim cât mai bine românește. Da. A fost ca o briză binefăcătoare de mare și monumentul de limbă și simțire românească este Biblia diortosită cu note infrapaginale în la Preasfinției sale, însă despre toate acestea vorbesc pe larg și chiar vă rog să vă găsiți timp de lectură și să lecturați chiar de la bibliotecă, o găsiți la bibliotecă această carte dedicată integral Mitropolitului Bartolomeu. Toate amintirile, toate trăirile de suflet, rolul decisiv pe care l-a avut în biserică, în viața culturală și societate, toate aceste contribuții majore le-am consemnat în volumul memorialistic 10 ani cu mitropolitul meu, Bartolomeu Anania. Cred că se găsesc câteva volume și în spate. Cred că au avut grijă organizatorii să ia câteva volume. Cei care nu-l aveți, vi-l recomand, fiindcă acolo am scris în tihnă. Ar fi foarte greu să cuprind într-un răspuns la această întrebare ceea ce am cuprins pe larg în această carte de suflet, în acest volum memorialistic. Însă, ce le-am spus și joi seara studenților, o întâmplare nostimă cu un alt preasfințitul, m-a întrebat un tânăr cum aș putea să-l urmez și să devin și eu mitropolitul Bartolomeu. Și eu le-am relatat tinerilor la Cluj o întâmplare nostimă cu un alt preasfințitul. Nu ascund, părintele protopop are un unchi la Cluj, care a fost multă vreme consilierul în apra Sfințitului Bartolomeu și arhidiaconul său, pe părintele Gabriel Vârva. Și băiețelul Gabriel, da? Gabriel era micuț și îl sorbea din priviri pe înaltea Sfințitul Bartolomeu când slujea liturghia la Cluj, la Catedrala Mitropolitană. Și între mulții copii care erau pe solia altarului și îl sorbeau și ascultau rugăciunile pe care rostea în al preasfințitul într-o dulceață și frumusețe a limbii și o dicție extraordinară, vocea sa baritonală, unică, așa cum se ruga, rostea și cuvântul de foc de la vânul catedralei. Și gândiți-vă că între copiii micuți de acolo erau o fetiță, probabil erau și alți copii care au învățat cele trei formule pe care le rostea în al preasfințitul Bartolomeu la imnul Sfinte Dumnezeule, numit și Trisagion. În al preasfințitul obișnuia, și eu mi-am luat acest legământ și am promis că el m-a hirotonit într-un episcop, în urmă cu 15 ani, chiar la Catedrala Mitropolitană din Cluj, mi-am luat și eu acest legământ să rostesc rugăciunea pe care rostește arhiereul la imnul Sfinte Dumnezeule, la liturghie, să o rostesc și eu, și în limba greacă, și în limba latină, în cele două limbi sacre. În altul o rostea în românește, în limba noastră maternă, și apoi în greacă și în latină. Și o fetiță de 4 anișori a venit să-l colinde pe înalt preasfințitul, era fetița fotbalistului Ilie Lazăr, de la Cluj. Cei care sunteți microbiști știți asta, despre Ilie Lazăr, un fotbalist foarte crincios, a clitorit o mănăstire la Cristorel, a fost susținut de înaltul Bartolomeu și acest fotbalist venea cu familia să-l colinde, cu copilașii, pe înaltul, an de an. Și fetița Ana Maria avea 4 anișori. Și a început să spună, la final, după colinde, tatăl a îndemnat-o pe fetiță, ea spune înaltului, cum spune el la Sfinte Dumnezeule? Și înaltul, care era foarte apropiat de copii, era foarte sensibil, ia spune, fetiță, te ascult, așa? Fetița și-a făcut curaj și a început să spună, Doamne, Doamne, caută din cer și vezi și cercetează lumea aceasta pe care a sădit-o dreapta ta și o desăvârșește pe ea. Înaltul s-a mirat. Uită, extraordinar! Dar cu siguranță că nu știi și în grecește și în latinește. Și fetița și-a făcut iarăși curaj și a recitat la perfecție, în greacă și în latină.
Kyrie, Kyrie, pidle sunt ixuranum cheide, chepiscepse, tinambelon, taftile. Și în latină, Domine, Domine, respice de celor, și așa mai departe. În altul a rămas în mărmurit. Cum o fetiță de 4 anișori? Vedeți ce memorie au copilașii dacă ei deprind lucrurile bune, frumoase, sănătoase. Și revenind la copilul părintelui Gabriel, tot așa îl sorbea pe altul și le spunea părinților, sigur, în particular acasă, eu, când o să fiu mare, vreau să mă fac Bartolomeu. Și tot așa și-a făcut curajul că părintele l-aducea de mânuță acolo la mitropolie, la centru, și fiind consilierul apropiat al înaltului, intra oricând la Înalt Preasfințitul, chiar cu copilașii, să-i binecuvânteze, și la un moment dat îi spune lui Gabriel, măi Gabriel, ia spune la înaltul, ce vrei să te faci când vei crește mare? Și el și-a făcut curaj, era micuț, avea mai mult curaj, că după ce cresc copii se mai descurajează, devin mai timizi. Și a spus înaltului, când o să fiu mare, vreau să mă fac Bartolomeu. Da. Preasfinția voastră, vă mulțumim mult, mult și ne iertați că v-am ostenit atât de mult cu întrebările. Mai sunt, dar în protocolul nostru de organizare a activităților și a conferințelor, timpul este de 2 ore și se apropie de sfârșit și ținem să mulțumim. Referitor la copii, să vă mai spun ceva. Mi-am amintit acum, iertați-mă. Și că se înregistrează conferința, sunt îndatorat, le-am promis tinerilor la Cluj, nu mi-am amintit un citat al părintului Nicolae Steinhardt. Cred că e preluat din Jurnalul Fericirii. Și trebuie să-l spun acum, ca să mă audă, probabil, în înregistrare, și cei care au fost absenți, care nu sunt aici și care au fost joia trecută. Și nu mi-am amintit, eram și obosit și nu mi-am amintit de acest citat. Referindu-mă la faptul că Hristos întotdeauna este chemat. El nu intră cu forța în inima noastră. El așteaptă blând și răbdător la poarta inimii noastre. Cum spune El însuși în cartea Apocalipsei, eu bat și aștept la poarta inimii tale. Deschide, fiule, fiică, deschide, frate, soră. Deci El nu intră nechemat. Și Părintele Steinhardt spune atât de frumos că unde este Dumnezeu? Dumnezeu este acolo unde este lăsat să intre. Foarte frumos spunea. Iar referitor la copii și cu aceasta închei, am mai transmis și în predici, în cuvintele mele de învățătură, și aceste cuvinte, să știți că sunt și pe canalul YouTube, Predici Episcopul Macarie. Dacă aveți timp și vă faceți timp, între multele cuvinte de folos, găsiți și aceste cuvinte înregistrate acolo, Predici Episcopul Macarie. Și am menționat, dar menționez și acum în încheiere, spuneau 2 lucruri minunate copilașii la oră de religie și au fost consemnate de profesoara sau de profesorul lor de la ora de religie. Un copil spunea așa despre binecuvântarea caselor de boboteasă. Auziți? Auziți ce spunea copilul? Când preotul vine la casă, la casa creștinilor și le binecuvântează cu apă sfințită, spune așa, preotul vine la casa noastră și le stropește cu apă sfințită, ne stropește casa cu apă sfințită, fiindcă apa sfințită este cel mai puternic detergent împotriva diavolilor. Vedeți? Și eu însumi am trăit ceea ce spunea copilul. Am fost în case care erau bântuite de diavol. Vedeau tot felul de arătări, tot felul de aburi, de fantome, pocnete ciudate, zgomote ciudate, erau disperați și au aflat că s-au săvârșit crime sau au fost alte nelegiuiri în casele în care au locuit oameni fără Dumnezeu, oameni fără Dumnezeu, păgâni. Se întâmplă și la noi, dar acolo și mai mult. Și am intrat în case și le-am sfințit, le-am binecuvântat și apoi, în următoarea dimineață, îi mulțumeau toți că în sfârșit au dormit liniștiți și nu s-a mai văzut și nu s-a mai auzit nimic în casă. Vedeți? Și o altă zicere unui copilaș despre Sfintele Moaște, care sunt atât de criticate. Și am dedicat aici, în cartea de rugăciuni, o rugăciune către Sfânta Cuvioasă Parascheva pentru a ilumina și a aduce pe calea mântuirii pe cei care blasfemiază Sfinții și Sfintele lor relicve.
E o rugăciune pe care mă așteptă că la mod deosebit, în preajma sărbătorii cuvioase, Paraschiva este o avalanșă de critici și ironii la adresa noastră a creștinilor, fiind noi toți ironizați ca pupători de moaște. Bine că nu sunt ironizați alții care sunt pupători de altceva. Să ferească Dumnezeu așa ceva. Și iată ce spunea copilul despre Sfintele Moaște. Moaștele sunt trupurile acelor oameni care au fost puse în pământ cu cerul în ei. Auziți? Ce frumoasă definiție a Sfintelor Moaște. Ar trebui să asculte și cei care ne ironizează pe nedrept și blasfemiază comorile noastre din tezaurul bisericii. Dumnezeu să vă binecuvânteze pe toți, vă cuprind în îmbrățișarea rugăciunii, vă port în rugăciuni, vă rog să mă purtați și voi în rugăciunile voastre, să-l pomeniți pe episcopul Macarie în rugăciunile voastre. Eu o să vă pomenesc la modul general, dar dumneavoastră o să mă puteți pomeni și pe mine cu numele și pe lângă mine mai spuneți și pe cei pentru care se roagă și pe cei pe care îi păstorește. Dumnezeu să ne binecuvânteze cu al său har și cu al său iubire de oameni și să ne dăruiască tuturor un colțișor de rai. La mult rai tuturor!